Salutare tuturor! Dacă știți, este un joc care se numește Doors and Custene. Și acolo, jos, se vede cum se scrie. Este pe Roblox. Tot ce să știți este pe Roblox. Și o să vă învăț două secrete din joc. Și imitați-mă pe mine. Vă spun, mergeți în Vine Figure și dați-vă reset în joc. Și după aia vedeți caracterul meu. Da. Nu mă așteptați așa. Și dați de 1000 de ori pe revive. Și gata. V-a spawnat și uitați pe Figure cum stă aici. Paliftule. O, da, Figure, trebuie să verific ceva, fiind imediat. Wow! Figure? Bă, ce? Ok, hai să mergem, guys. Wow! Stați, trebuie să ies din jos și să intru din nou. Să vă zic secretul 2. Ciao, Figure! Am scăpat de tine. Stați pregătiți pe reset. De eu nu o să fac aia, ca să vedeți ce o să se întâmple. Uite, uitați. O să vină Figure acolo sus. Și atunci vă dați reset. Uitați-vă. Na, și uitați-vă. Figure a venit. Gata, mi-am dat reset. Și a început secretul. Tân. Ciao. Nu! Liftul! Au. Ok. Ui, trambulină. Wow. Ok. Asta a fost tot episodul. A fost foarte scurt. Mamă, dar nu pot să văd. Că stau. Wow! Mamă, eu umblu așa, eu controlez așa. Ei bine, pa, pa!